Te-ai întrebat vreodată de ce unele femei trăiesc singure, fără iubit, fără partener, nici măcar fără să pară că caută? Răspunsul nu este singurătatea, lipsa de opțiuni sau o inimă frântă, ci stă în ceva mai inconfortabil, mai neliniștitor, ceva care deconstruiază tot ce ni s-a predat despre rolul femeii. Pentru că atunci când o femeie alege să fie singură, nu se pierde, ci se regăsește, iar acest fel de descoperire de sine nu vine cu aplauze, like-uri sau companie. Vine cu tăcere, putere și un fel de libertate. Majoritatea oamenilor încă nu înțeleg. Nu e singură, e selectivă, nu e rece, doar s-a săturat să ardă pentru oameni care niciodată nu au vrut să simtă căldura. Există ceva profund amenințător într-o femeie care nu are nevoie de o relație pentru a se simți întreagă, pentru că asta dărâmă logica controlului, demontează mitul dependenței emoționale și dezvăluie un adevăr brutal. Majoritatea bărbaților nu știu ce să facă cu o femeie care nu are nevoie să fie salvată, iar multe femei încă învață să se recunoască în acea oglindă tăcută, dar surdă, a puterii. Carl Jung spunea odată că tot ce negăm în noi înșine devine parte din umbra noastră, iar multe dintre aceste femei singure sunt de fapt o reflectare a umbrei colective. Ele sunt ceea ce mulți visează să devină, dar puțini au curajul să întrupeze. Nu strigă după iubire, șoptesc alegerile lor. Nu se expun pentru a atrage atenția, se retrag pentru a se păstra pe ele însele. Sunt mai puțin interesate să cucerească prinți și mai mult de propria lor pace, iar asta îi face pe oameni să se simtă inconfortabil, pentru că, în timp ce lumea cere urgență să fii cu cineva, aceste femei au descoperit puterea de a fi cu ele însele. Femeia care trăiește singură, fără iubit, nu e pierdută. Ea funcționează la un alt nivel, un nivel unde nimic nu se cere, totul se alege, unde aprobarea nu e necesară, prezența e suficientă. Poate că de aceea stârnește atât de multe critici, judecăți, încercări de a o eticheta sau explica. Dar ceea ce mulți încă nu înțeleg este că în spatele absenței ei aparente se află o prezență care umple, transcende și provoacă status quo-ul emoțional. Nu vrea orice fel de iubire, vrea ceva care să nu o micșoreze, iar până când asta nu vine, ea stă puternică, întreagă, completă. Poate că acum nu înțelegi, poate crezi că e exagerare, mândrie sau răni emoționale deghizate, dar adânc, foarte adânc, există o întrebare în tine, una liniștită, care pulsează chiar și atunci când încerci să o ignori. Ce-ar fi dacă acel drum tăcut e de fapt singurul care duce la cel mai important fel de iubire, cea care începe cu tine? Tăcerea care înconjoară o femeie care trăiește singură nu este goliciune, ci un sanctuar. Iar cei care nu înțeleg valoarea acelui spațiu o numesc adesea rece, distantă sau chiar arogantă. Dar puțin văd că ea nu și-a construit acea fortăreață pentru a închide lumea afară, ci pentru a nu se pierde pe sine. Carl Jung a mai spus că tot ce nu înfruntăm în noi înșine, ajungem să proiectăm asupra celorlalți, iar poate de aceea multe femei încă confundă singurătatea cu absența, când în realitate ea poate fi terenul fertil al descoperirii de sine. În timp ce majoritatea oamenilor caută să se umple prin conexiuni externe, această femeie și-a îndreptat privirea spre interior și acolo, în vastitatea inconștientului ei, s-a confruntat cu fantomele pe care le-a evitat ani de zile, răni din copilărie, abandonuri nespuse, atașamente deghizate în iubire. Decizia ei de a fi singură nu a venit dintr-o rană deschisă, ci dintr-o cicatrice care s-a vindecat în sfârșit. Nu a încetat să creadă în iubire, doar a încetat să accepte ceea ce alții numeau iubire când de fapt o făcea să se simtă mai mică. Această femeie cunoaște haosul, a iubit până s-a pierdut, a dat prea mult, a cerut firimituri care nu ar fi trebuit niciodată oferite. Dar într-un punct s-a trezit, iar acea trezire nu a fost bruscă, a fost o serie de dezamăgiri care au încetat să doară și au început să învețe.
Ceea ce vezi acum nu este răceală, ci maturitate emoțională, iar maturitatea e înfricoșătoare pentru că cere prezență, adâncime și adevăr. Nu vrea orice companie, vrea reciprocitate. Nu mai e atrasă de promisiuni, ci de prezența reală. Poate de aceea pare inaccesibilă pentru mulți, pentru că nu vrea să fie salvată, vrea să fie văzută. Și asta cere mai mult decât farmec sau vorbe dulci, cere curajul de a plonja în adâncurile unde puțini îndrăznesc să meargă. Și aici mulți renunță, nu pentru că ea e dificilă, ci pentru că e întreagă. Și când o femeie devine întreagă, trezește două extreme în lume, admirația și frica. Admirația celor care caută și ei acea întregime, frica celor care încă trăiesc în jumătăți, așteptând ca altcineva să îi facă să se simtă compleți. Ea nu vrea să completeze pe nimeni, vrea să curgă împreună cu cineva care s-a găsit și el. Până atunci, rămâne singură, nu dintr-o capriciu a sorții, ci din loialitate față de sufletul ei. Această femeie nu se ascunde, se protejează. Există o mare diferență între a te izola și a te păstra pe tine însăți, dar lumea nu acceptă ușor o femeie ca asta, o lume care încă predică că fericirea eternă există doar în perechi, o lume care nu are încredere în cei fără partener ca și cum asta ar fi un semn de eșec. Carl Jung spunea că acolo unde domnește convenția, există puțin loc pentru autenticitate, iar această femeie nu trăiește după convenție, ci după esență. Iau de fraze ca ești prea pretențioasă, ar trebui să fii mai deschisă, nimeni nu e perfect. Și zâmbește un zâmbet calm, stabil, aproape ironic, pentru că știe că ceea ce mulți numesc pretențios este, de fapt, minimul absolut, minimul pe care i-a luat decenii să îl recunoască că îl merită. Nu caută perfecțiunea, caută pe cineva suficient de matur să iubească fără să distrugă, pe cineva care a făcut deja munca interioară, s-a confruntat deja cu el însuși. Și să fim sinceri, asta nu găsești la orice colț de stradă. Disconfortul pe care îl provoacă nu stă în ceea ce spune, ci în ceea ce reprezintă. Ea este dovada vie că poți fi fericită fără să depinzi de altcineva, iar asta dărâmă măștile bărbaților care se hrănesc cu nesiguranța femeilor, amenință femeile încă captive în nevoia de aprobare și judecată. Dar ea nu este aici să se confrunte cu nimeni, ea doar este, iar autenticitatea cuiva care s-a eliberat este în sine o oglindă brutală pentru cei care încă trăiesc în lanțuri. Această femeie nu se grăbește, nu trebuie să grăbească lucrurile pentru a mulțumi pe cineva. Ea își respectă propriul ritm și pentru asta stârnește o furie tăcută într-o societate care vrea totul acum. Ea vrea adâncime, în timp ce lumea aleargă după distrageri. Ea vrea prezență, în timp ce lumea oferă doar disponibilitate superficială. Tânjește după legături la nivel de suflet, în timp ce toți ceilalți încearcă să pară interesanți în următoarea poveste de pe Instagram. Și când spune nu, nu e un joc, e adevăr. Când pleacă, nu e dramă, e autoapărare. Când alege să rămână acasă în loc să iasă cu cineva gol, nu e aroganță, e claritate. Și acea claritate, câștigată prin durere și renunțare, este cea mai mare revoluție a ei, pentru că ea nu trăiește să mulțumească, trăiește să fie. Iar simplul fapt de a fi este ceea ce o face atât de periculoasă pentru sistem. Poate că ceea ce ne liniștește cel mai mult oamenii despre această femeie nu este singurătatea ei, ci pacea pe care a găsit-o în ea însăși. Carl Jung a învățat că cei care privesc în afară visează, dar cei care privesc înăuntru se trezesc. Și tocmai această călătorie interioară a făcut-o. Nu a fost ușoară, a fost un proces greu de a da jos măști, de a înfrunta fantomele dependenței emoționale și de a se reconstrui bucățică cu bucățică. Nu se mai definește prin ochii celorlalți, se vede pe sine prin proprii ochi, iar asta schimbă totul. De câte ori te-ai întrebat dacă a fi singur este eșec sau libertate?
De câte ori ai simțit nevoia să te justifici pentru că nu ai pe cineva alături, și această femeie a simțit asta. Odată credea că e ceva în neregulă cu ea pentru că e singură într-o lume care idolatrizează cuplurile, chiar și pe cele nefericite. Dar într-o zi a înțeles că e mai bine să fii singură decât invizibilă într-o relație. Și în acea zi a făcut un pact cu ea însăși: niciodată nu va mai accepta mai puțin decât merită cu adevărat. Drumul ei nu e o linie dreaptă. Sunt zile de îndoială, momente de nostalgie, nopți de tăcere adâncă, dar există și o putere care crește cu fiecare decizie luată cu conștiință. A învățat că iubirea adevărată nu închide în cuști, nu consumă, nu manipulează. Iubirea pe care o vrea este cea care eliberează, care adaugă, care susține fără să sufoce. Și până când acea iubire sosește, ea alege să continue să crească singură, nu din mândrie, ci din integritate. Această femeie este întruchiparea vie a individuației lui Jung. Ea a spart, a înfruntat umbra, a coborât în inconștient și s-a întors mai întreagă ca niciodată. Și acum că se recunoaște, refuză să mai fie jumătate de ceva. Nu vrea pe cineva să o completeze, vrea pe cineva cu care să împartă acea conștientizare. Asta e intimidant pentru că cere responsabilitate emoțională, iar din păcate puțini sunt dispuși să iubească responsabil. Majoritatea încă iubesc din lipsă, din posesivitate, din frică. Și dacă azi merge singură, e pentru că fiecare pas răsună de învățături, fiecare nu pe care îl spune este un act de respect de sine, fiecare absență pe care o impune este o reamintire că iubirea nu trebuie cerută. Nu mai are nevoie să dovedească nimic nimănui, iar acea siguranță, născută din adâncul sufletului ei, transformă totul în jur. Pentru că o femeie care s-a redescoperit devine periculoasă nu din cauza armelor ei, ci din cauza clarității. Femeia care trăiește singură, fără iubit, nu mai este aceeași femeie care odată implora să fie iubită. Ceva din ea s-a rupt, iar exact acea ruptură a făcut-o liberă. Pentru că uneori, doar în prăbușire sufletul găsește o nouă formă. Carl Jung spunea că pomul care crește spre cer trebuie să aibă și rădăcini care ajung până în iad, și exact asta a trăit ea. A coborât în iadul propriei povești, a înfruntat frici ancestrale, dureri moștenite, traume care nu erau doar ale ei, ci ale tuturor femeilor care au venit înaintea ei. Ea a rupt cicluri, a spus nu relațiilor care repetau același scenariu toxic. A învățat că nu e treaba ei să vindece pe cineva, să salveze pe cineva sau să accepte firimituri din teama de singurătate. Și când a încetat să accepte mai puțin, lumea a încercat să o convingă că greșește, dar ea a rămas fermă, mai întâi cu incertitudine, apoi cu conștiință și, în final, cu invulnerabilitate. Pentru că cineva care a trăit în propriul abis nu se mai teme de absență. Ea învață să se hrănească cu tăcerea, să se încălzească cu propria prezență. Nu e inaccesibilă, pur și simplu nu mai permite să fie invadată. Există o lume de diferență între a ți deschide inima și a te lăsa sfâșiată. Ea se deschide, da, dar numai pentru cei care vin în adevăr, nu cu discursuri învățate sau promisiuni goale. A văzut destul ca să facă diferența între prezență și spectacol. Intuiția ei a devenit ascuțită, energia ei un filtru. Simte de la distanță ce nu are adâncime și nu ezită să plece. Transformarea ei nu e superficială, e arhetipală, ca și cum ar fi accesat o înțelepciune străveche, o amintire veche că femeile nu s-au născut să slujească, ci să se exprime, nu să fie modelate, ci să curgă. Și accesând acea memorie, ceva s-a trezit în ea. O femeie sălbatică, intuitivă, suverană emoțional, o femeie care, deși singură, este departe de a fi pierdută. Ea este în comuniune cu ceva mai mare, cu propriul destin, și indiferent cât încearcă să o reducă prin etichete rece, dificilă, distantă, nimic nu ține,
pentru că ea nu mai trăiește să se potrivească, ci să se extindă. Nu mai luptă pentru atenție, radiază prezență. Nu mai așteaptă să fie aleasă, ea face alegerea. Și acea inversare a logicii îi derutează pe cei care încă încearcă să controleze femininul. Dar ea nu mai este acolo, a trecut deja pragul, iar de cealaltă parte a descoperit că adevărata relație începe doar după ce te-a iubit suficient pentru a nu avea nevoie de nimeni. Există ceva sacru în felul în care merge prin lume. Nu are nevoie de aplauze sau validare publică. Încrederea ei este liniștită și în acea tăcere trăiește adevărata ei putere. Carl Jung spunea că tot ce înfruntăm în noi înșine devine, în cele din urmă, destinul nostru. Și poate de aceea această femeie, alegându-se iar și iar pe sine, a devenit autoarea unui destin pe care puțini îl înțeleg, dar mulți îl invidiază în secret. Nu mai încearcă să umple goluri cu promisiuni sau să convingă pe cineva că merită iubire. Nu cere spațiu în viața nimănui pentru că a învățat că prezența nu trebuie cerută, ci invitată. Și când invitația nu vine din adevăr, ea pur și simplu refuză. Nu reacționează cu furie sau amărăciune, se retrage cu demnitatea cuiva care s-a pierdut de prea multe ori ca să lase aceeași rană să se repete. Ce puțin înțeleg este că această femeie încă tânjește după iubire, încă vrea să fie ținută, atinsă, aleasă, dar o vrea fără să se piardă pe sine. Pentru că a petrecut prea mult timp încercând să se strecoare în tipare prea mici pentru sufletul pe care îl poartă. Acum se oferă doar acolo unde există loc să fie întreagă, iar asta cere un nivel de maturitate care depășește cu mult romantismul. Cere conștiință, cere să-ți fi înfruntat propria umbră și să alegi să iubești în continuare. Nu caută bazme, caută o alianță de suflete, o conexiune în care să nu existe dominație sau supunere, unde amândoi pot crește unul lângă altul fără să și stingă culorile, să și înăbușe durerea sau să și micșoreze visele. Și dacă asta pare prea mult pentru unii, să fie. Pentru că ea preferă să aștepte decât să supraviețuiască cu firimituri emoționale. Și pentru mulți asta sună aroganță, dar e doar iubire de sine în cea mai pură formă. Suntem martorii unui nou arhetip de femeie, o femeie care a renunțat la superficial și a coborât în adâncuri, care s-a săturat să fie doar dorită și a ales să fie respectată, care a ales să fie singură nu pentru că a renunțat la iubire, ci pentru că a început să înțeleagă că iubirea adevărată nu cere niciodată negare de sine. Și când o femeie înțelege asta, întreaga lume a ei începe să se schimbe. Nu are nevoie să ridice vocea ca să fie auzită, prezența ei vorbește înainte de orice cuvânt. Oriunde merge, energia se schimbă ca și cum ceva în cameră se realiniază subtil, dar de necontestat. Nu e misticism, e energie, greutatea cuiva care a înfruntat deja cele mai brutale războaie interioare și a ales să se întoarcă în pace, nu pentru că a cucerit toate fricile, ci pentru că a învățat să trăiască cu ele fără să fie învinsă. Carl Jung ar spune că ea a găsit întregimea nu prin eliminarea opozițiilor, ci prin integrarea lor. Această femeie nu respinge iubirea, a învățat pur și simplu să nu se supună relațiilor dezechilibrate, unde cineva trebuie să se stingă ca celălalt să strălucească. Ea dorește să iubească, dar într-o iubire unde esența ei nu trebuie editată, o iubire în care poate fi și umbră și lumină, râs și lacrimi, tăcere și furtună. Pentru că a realizat că cei care iubesc doar părțile frumoase încă nu au învățat ce este iubirea cu adevărat, iar cei care cer dulceață constantă încă nu înțeleg frumusețea amărăciunii atât de necesară creșterii. Ea e prea întreagă pentru a se mulțumi cu jumătăți, prea liberă pentru a accepta închisori deghizate în grijă, prea sensibilă pentru a îndura legături superficiale și, în același timp, suficient de puternică să aleagă acest drum în continuare, chiar și când doare,
chiar și când e singură, chiar și când este neînțeleasă. Aceasta este călătoria unui suflet trezit, care renunță la validarea instantane în schimbul unui adevăr mai profund. În adâncul său, lumea se teme de femei ca ea, femei care nu au nevoie, femei care nu se pleacă, femei care refuză să fie modelate pentru că provoacă structuri invizibile, pun sub semnul întrebării vechile tipare și rup contractele emoționale tăcute care odată spuneau că o femeie are valoare doar dacă e cu cineva. Și când ea rupe acele contracte, când rescrie propria poveste, inspiră pe alții, iar asta pentru sistem e periculos de revoluționar. Așa că ea continuă, uneori cu lacrimi în ochi, uneori cu pieptul ridicat, dar întotdeauna cu picioarele ferm pe pământ, pentru că acum știe că nu e singură, e cu ea însăși. Și după tot ce a trăit, asta este mai mult decât suficient. Iubirea care vine după asta nu va fi salvare, va fi sărbătoare. Nu va veni să umple, va veni să o facă să dea în afară. Când o femeie alege să meargă singură, lumea se grăbește să o convingă că greșește, dar adânc simte ceva linindu-se în ea. Nu e mândrie sau rebeliune, e un fel rar de înțelepciune care poate să se nască doar în tăcere. Aceeași înțelepciune pe care Jung o numea individuație, procesul de a deveni pe deplin cine ești, fără măști, fără compromisuri. Și când asta se întâmplă, nimic din afara ei nu are mai multă putere decât adevărul care pulsează în pieptul ei. Adevărul acela nu trebuie să strige, se poate arăta în felul în care închide ușa liniștit, fără resentimente, în felul în care se retrage când mediul nu o mai hrănește, în felul în care zâmbește în pace chiar dacă nu e nimeni lângă ea. Pentru că a descoperit că a fi singură nu este o pedeapsă, este un jurământ de loialitate față de propriul suflet. Și sufletul unei femei trezite nu se supune, nu se stinge, nu imploră, pur și simplu este. Și asta este suficient. Lumea va continua să încerce să îi spună că îi lipsește ceva, va continua să îi ofere distrageri, prinți de plastic, iubiri de paradă, dar ea a văzut deja dincolo de cortină. Ea a înțeles deja că nu e despre a găsi pe cineva, ci despre a nu te pierde niciodată din nou. Și când acea realizare înflorește, totul se schimbă. Dorința devine discernământ, lipsa devine alegere, așteptarea devine drum, iar ceea ce odată durea acum învață, ceea ce odată lega acum eliberează. Poți simți asta adânc în tine, acea tresărire, acea scânteie. Poate e o amintire, o rană veche, o nostalgie care niciodată n-a avut sens. Poate e imaginea unei femei pe care ai cunoscut-o cândva sau femeia în care ai devenit. Oricum ar fi, ceva din tine cere să fie văzut mai clar, ceva ce nu mai încape în vechile tipare, ceva care, dacă îl lași, te poate transforma complet în felul în care te raportezi la iubire, la ceilalți și, cel mai important, la tine. Acea femeie care trăiește singură este mai mult decât cineva care nu se potrivește tiparului. Ea este un simbol viu al libertății emoționale, o amintire că e posibil să reconstruiești fără grabă, fără teamă și fără să trebuiască să dovedești nimic nimănui. Nu merge înaintea nimănui, dar nici nu urmează pe nimeni. Își croiește propriul drum, unic, invincibil, și pe parcurs aprinde mici focuri pentru alții care se trezesc la fel. Dacă ceva din tine a fost atins de această poveste, poate pentru că și tu, adânc, ești gata pentru un nou fel de iubire, o iubire care începe cu reconcilierea cu tine însăți, o iubire care se hrănește cu tăcere, prezență și adevăr, o iubire care nu poate fi negociată, cerută sau mascată. Și dacă acea iubire încă nu a venit, poate pentru că mai întâi a trebuit să devii femeia care nu mai acceptă mai puțin decât merită. Și dacă acest mesaj te-a găsit în momentul potrivit sau a trezit în tine pe cineva pe care ai uitat că îl porți, te invit să nu-l ții doar pentru tine. Împarte acest video cu alte femei care au nevoie să și amintească de propria lor putere. Dă like, comentează și abonează
te la acest canal, nu din impuls, ci din alegere. Pentru că atunci când ceva atinge sufletul, puținul pe care îl putem face este să lăsăm să continue să răsune în noi și prin noi.